Jennifer Lopez, Beyoncé și Drake au fost animați în noul Ice Age 4. Pentru că au niște voci duioase și ușor recognoscibile, n-au ezitat la propunerea studioului 21st Century de a-și închiria inflexiunile vocale, completând distribuția cu noi personaje. J.Lo îi va da glas unei tigroaice dințate, ce îi va suci mințile lui Diego, iar Drake va fi, se pare, un personaj pe nume Ethan. Nu sunt primii cântăreți cooptați în franciză, dacă vă aduceți aminte de Queen Latifah, ce interpreta iubita mamutului Manny în partea a doua și a treia. Iar trioul muzical nu e singura noutate în materie de actori proaspăt distribuiți în Ice Age 4. Jeremy Renner a fost și el confirmat, ceea ce înseamnă că va avea un an plin, întrucât mai are de filmat și noul film din seria Burn. Partea a patra din franciză se va numi Continental Drift și va lovi cinematografele pe 13 iulie anul viitor. Între timp și J.Lo, Beyoncé și Drake sunt în priză muzicală, toți având albume nou-nouze de promovat.